Gotham, cunoscut ca fiind orașul crimei, înregistrează anual o rată de infracționalitate de 80%, fiind un coșmar pentru nenumărați oameni obișnuiți, care se tem că, într-o zi, vor deveni victime. Odată cu apariția Cavalerului Negru, Batman, și capturarea Jokerului, rata criminalității din Gotham a scăzut dramatic. În timpul capturării Jokerului, Batman l-a ucis și pe Two-Face. Deși Batman a fost respins de societate, el a ales să se retragă, dispărând timp de 8 ani. În acești 8 ani de absență, nu a avut loc niciun incident major. La o audiere organizată de poliție, comisarul Gordon s-a pregătit să dezvăluie crimele comise de Two-Face pentru a dovedi nevinovăția lui Batman și pentru a restabili imaginea acestuia ca erou. Cu toate acestea, în fața numeroșilor jurnaliști, Gordon a ales să nu citească discursul pregătit și l-a pus deoparte. Bruce Wayne, dispărut timp de 8 ani, se întâlnește acasă cu Catwoman. Privind-o, observă că poartă la gât colierul lăsat de mama lui. Apoi, Bruce își întoarce privirea către seiful deschis, realizând că Catwoman furase colierul. În momentul în care Bruce încearcă să recupereze colierul, Catwoman îi dă o lovitură și îi scoate masca cu o mișcare grațioasă. Catwoman a venit și cu o lovitură i-a dat masca jos. Cu o mișcare grațioasă s-a ridicat pe pervazul ferestrei și a evadat. După ce a plecat, și-a scos rapid deghizarea și a dispărut fără urmă. După plecarea lui Catwoman, Wayne și-a dat seama că nu doar colierul fusese furat, ci și amprentele lui. Catwoman a vândut amprentele unui cumpărător care i-a promis că, în schimb, va șterge toate infracțiunile ei din dosarele de poliție. Însă, afacerile din lumea interlopă nu sunt niciodată simple. Cumpărătorul a încercat să o omoare pentru a elimina orice martor. Totuși, Catwoman a anticipat intențiile cumpărătorului și a anunțat poliția înainte de întâlnire. Când a realizat că ceva nu este în regulă, Catwoman a început să lupte cu cumpărătorul. În momentul în care poliția a năvălit, Catwoman a simulat o explozie și a pretins că este o victimă, păcălindu-i pe polițiști. Cu această interpretare de excepție, a reușit să părăsească locul tranzacției fără probleme. Între timp, comisarul Gordon s-a angajat într-un schimb de focuri cu inamicul său. În timp ce îl urmărea printr-un canal de scurgere, Gordon a pierdut urma. Coborând pentru a investiga canalul, Gordon a descoperit un loc ascuns, dar înainte ca el și echipa sa să poată reacționa, au fost atacați, iar Gordon a fost capturat. Bărbatul cu mască, văzând că poliția i-a descoperit baza, a strivit cu ușurință unul dintre subordonații care dezvăluiseră locația, trimițându-l înapoi acasă. Acesta a găsit asupra lui Gordon discursul nepublicat, descoperind astfel adevărul din spatele evenimentelor de atunci și viața reală a lui Batman. Profitând de o clipă de neatenție a bărbatului cu mască, Gordon a reușit să se strecoare în canalul de scurgere, scăpând cu viață. Alfred a descoperit că Gordon a fost salvat și l-a ajutat să se pună la adăpost. După ce l-a salvat pe Gordon, Alfred l-a găsit pe Wayne. Alfred, crescut cu ajutorul fundației caritabile a lui Wayne, a devenit polițist și a crezut întotdeauna că Wayne este Batman. El i-a explicat lui Wayne situația din Gotham, sperând că Batman va reveni, deoarece nimeni altcineva nu poate salva orașul. Inspirat de cuvintele lui Alfred, Wayne a început să aibă îndoieli și a fost tentat să revină. A mers la majordomul său și a scos costumul de Batman, pregătindu-se pentru o nouă revenire. Însă, majordomul l-a avertizat că bărbatul cu mască este un războinic la fel de priceput și experimentat ca și el, iar puterea lui este considerabilă. Poate oare Batman, acum în vârstă de 50 de ani, să mai lupte? Mai poate fi păstrată pacea în Gotham cu ajutorul lui? După 8 ani de somn, Batman s-a trezit în cele din urmă. În bursa din Gotham, un bărbat mascat a intrat cu oamenii săi, controlând ostaticii și începând să modifice programele de tranzacționare. Afară, poliția înconjurase deja clădirea, dar bărbatul mascat nu se grăbea, ordonând oamenilor săi să ia programul de tranzacționare
și să înceapă modificarea de la distanță. Ei au plecat cu ostaticii, iar poliția i-a urmărit îndeaproape. Deodată, luminile din tunel s-au stins complet. Când s-au aprins din nou, Batman a apărut. În acel moment, detectivul a aflat de apariția lui Batman și a ordonat ca urmărirea lui să înceapă, abandonând urmărirea bărbatului mascat și a oamenilor săi. Dar Batman nu era ușor de prins. L-au văzut intrând pe o alee călare pe vehiculul său, iar apoi Bat-avionul a apărut într-o manieră uluitoare. După plecarea lui Batman, acțiunea de capturare a fost suspendată. Când Wayne s-a întors în peștera lui Batman, majordomul Alfred i-a spus că, în prezent, puterea bărbatului mascat nu are egal și l-a sfătuit să nu îl readucă pe Batman în acțiune. Dar Wayne nu a fost deloc îngrijorat, crezând că el este cel care îl va învinge pe bărbatul mascat. Văzând atitudinea lui Wayne, Alfred a ales să plece. Curând au venit vești proaste. Compania lui Wayne a dat faliment. Se pare că bărbatul mascat a folosit puterea lui pentru a transfera toate acțiunile companiei. Wayne a ajuns astfel un om fără resurse. Ulterior, Wayne i-a chemat pe Lucius Fox și Alfred, dorind să mute reactorul pe care îl dezvoltase. Acest reactor fusese inventat pentru a furniza energie curată orașului Gotham. După ce a dat toate instrucțiunile, Wayne a găsit-o pe Catwoman, oferindu-i să-i curețe cazierul în schimbul ajutorului, de a-l găsi pe bărbatul mascat și de a-l înfrunta. Catwoman a acceptat repede și l-a dus la ascunzătoarea bărbatului mascat. În secunda următoare l-a încuiat acolo. Wayne și-a dat seama atunci că Catwoman fusese deja cumpărată de bărbatul mascat și că fusese trădat. Apoi, bărbatul mascat a apărut, iar o luptă crâncenă a izbucnit între ei. Deși ambii au fost antrenați în Liga Umbrelor, Wayne, care s-a odihnit 8 ani, nu a fost un adversar pe măsură pentru bărbatul mascat, fiind lovit și aruncat într-o groapă adâncă. Ulterior, a fost lovit cu pumnul direct în față, iar în urma ultimei lovituri, Wayne a fost înfrânt complet. Apoi, a fost trimis într-o închisoare întunecată, dotată cu un televizor pentru a putea vedea dacă Gotham are vreo șansă de salvare. După ce l-a închis pe Wayne, bărbatul mascat a mers la corporația Wayne, obligându-i pe Lucius Fox și Alfred să găsească reactorul și a adus un doctor pentru a-l transforma într-o bombă nucleară. Aflând despre existența bombei, poliția a mobilizat toate forțele pentru a-l înfrunta pe bărbatul mascat. Totuși, când poliția a intrat în subteran, bărbatul mascat a apăsat pe butonul detonatorului. Toate tunelurile subterane din Gotham au fost distruse, iar toate forțele de poliție au fost blocate sub pământ. Podurile care duceau în afara orașului au fost de asemenea distruse, iar suprafața a început să se prăbușească. Apoi, bărbatul mascat a dezvăluit publicului secretul lui Batman și l-a ucis pe singurul om care putea dezactiva bomba. De asemenea, a eliberat toți prizonierii, iar Gotham a intrat într-o perioadă de întuneric fără precedent. Batman a ajuns într-o situație disperată. Coloana sa vertebrală a fost fracturată, iar acum este închis într-o închisoare întunecată, ca un brotac în fântână, văzând doar o mică bucată de cer și întristându-se singur. Prin intermediul televizorului, el privește cum Gotham se îndreaptă încet, dar sigur, spre distrugere, iar furia din inima lui este greu de stăpânit. Din fericire, în închisoare există un medic care îi repară coloana vertebrală, îi tratează rănile și îi spune povestea închisorii. Acest loc este cunoscut ca Iadul Întunecat, pentru că nimeni nu a reușit vreodată să iasă din acest loc, văzând doar colțul de cer. De-a lungul anilor, doar un copil a reușit să iasă. Wayne crede că acel copil trebuie să fie bărbatul mascat. Apoi, Wayne începe să se antreneze necontenit, iar corpul său începe treptat să-și revină. Totodată, el încearcă în mod repetat să iasă din închisoare, dar eșuează de fiecare dată. Când era pe punctul de a renunța,
Medicul îi spune că doar punându-se într-o situație extremă ar putea reuși să iasă din închisoare. Wayne este astfel trezit, renunță la frânghia de protecție și începe să escaladeze pas cu pas. Cu un salt curajos, reușește să treacă de cea mai dificilă etapă și să iasă din închisoare. După ce iese, Wayne găsește Catwoman, având software-ul pentru a șterge cazierul ei și se pregătește să colaboreze cu ea pentru a opri explozia bombei și a salva Gotham. Catwoman acceptă rapid oferta. Wayne se întoarce la peștera lui Batman, își recuperează costumul și îl salvează pe Gordon, care era pe punctul de a fi executat. Îi dă lui Gordon un inhibitor de semnal pentru a împiedica detonarea bombei. Apoi, el pilotează Bat-avionul și distruge tunelurile subterane, eliberând toți polițiștii. În scurt timp, mii de polițiști se adună pentru a înfrunta criminalii într-o luptă decisivă. În bătălia dintre polițiști și criminali, Batman îl înfruntă pe bărbatul mascat, reușind în cele din urmă să-l învingă. În acel moment, Miranda Tate, adevărata identitate a lui Talia al Ghul, îl atacă pe Batman pe la spate și îi dezvăluie că ea este copilul care a reușit să iasă din închisoare și că întregul plan a fost gândit pentru a îndeplini visul neîmplinit al tatălui ei, Ra's al Ghul. Ea apasă pe detonatorul bombei, dar aceasta nu explodează. Se pare că Gordon a găsit bomba și a reușit să instaleze inhibitorul de semnal. Văzând că bomba nu a explodat, Miranda începe ultimul său atac, încercând să detoneze bomba manual. Ea urmărește vehiculul în care se află bomba, dar imediat ce se urcă în el, Bat-avionul lui Batman lansează o rachetă și o oprește. Înainte de a muri, Miranda activează cronometrul bombei. Batman și ceilalți încearcă să dezactiveze bomba, dar, din păcate, doctorul care ar fi putut face acest lucru a murit. Fără altă opțiune, Batman pilotează Bat-avionul, ducând bomba departe, deasupra mării. O explozie uriașă apare sub forma unui nor atomic, dar Gotham este salvat. Oamenii știu în inimile lor că Batman a salvat din nou orașul. Mai târziu, Alfred se află singur într-un bar, unde, aruncând o privire în jur, îl vede pe Wayne, care trăiește acum fericit alături de Catwoman. În același timp, Blake descoperă peștera lui Batman, sugerând că Batman are un succesor. Astfel, filmul se încheie. Batman, care a fost considerat un criminal pentru a salva Gotham, reușește să-și curețe numele. Deși oamenii cred că Batman a murit, finalul filmului ne arată că Wayne și Catwoman au început o viață fericită împreună, ceea ce arată că Wayne și-a găsit în sfârșit pacea.